urmează să ne delecteze în continuare Bianca Sârbu! Bravo, Bibișor! Mulțumesc de invitație. Bună ziua și bine ai venit frumoasă și Are super, Bibișor! Uite ce dulce, vai ce rochie frumoasă. Aș spune că sunt văduvă, dar na, vreau să fac o glumă. Arăt bine, ce să Te rog fac. să întinzi mâinile, că vrem să... Opa! Asta e o Trebuie să arătăm creație. bine. Da, unei prietene foarte bună. Foarte, da, foarte e interesantă, da. Foarte bună idee. Doamnelor, vă rog, ați luat notă. Vă spun și cum e făcută, dacă mă mai uit odată la ea. Toată viața mi-a plăcut să fiu model. Așa. Uite, ai ocazia. Un fotomodel de excepție. Și are Ce o faci, voce Bianca? de excepție. Imediat o să o auzim. În primul rând, vă mulțumesc pentru invitație lui Adrian, în primul rând, care este un coleg extraordinar. Nu vreau să-i fac elogii, dar chiar este în branșa asta noastră. Este greu să găsești un băiat ca el, care din când în când, atunci când ai mai mare nevoie, îți dă o mână de ajutor, cum am fost eu. Mare lucru. Care am avut niște probleme și o perioadă grea, singurul din foarte mulți prieteni ai noștri de pe vremuri care m-a sunat și m-a luat la o cântare și m-a întrebat dacă sunt bine și am nevoie de ceva, a fost Adrian. Și asta este mare lucru. Mă bucur din inimă. Acum ești bine? Aștept provincia, da, mulțumesc. Sunt bine cu doi copii, merg mai departe, fac ceea ce îmi place și trebuie să mergem înainte pentru că ăsta ne este destinul. Câți ani au copiii? 4 și 6 ani. Să străiască. Te ajută mama? Da, mă ajută mama. N-am rămas nici așa să spun pe drumul, sunt ok, merg înainte, colegă cu Adrian la teatru. Avem grijă de ea, mai ales că fostul soț, Marian, Da, a fost prieten foarte bun cu Adrian. Meu, prieten, frate. Și tot trebuie să am grijă de surioara. Știu cum este să fii și pe val, știu cum este să fii și sub val, dar tatăl meu avea o vorbă, cine a avut, o să mai aibă. Bine că și tu ai o gândire pozitivă și eu am, are și Adrian. Eu te-aș invita direct în mijlocul platoului să ne cânti ceva. Vă mulțumesc din suflet. Nu, înainte de a-ți dori multă sănătate bebelușilor tăi frumoși și Doamne ajută să treci cu bine toate vămile. Mulțumesc din suflet și multe emisiuni înainte, vă pup. Mulțumesc. Mersi, Adișorule. Ce ne-ai pregătit? Ia, ce mi-ai pregătit? Ți-aș fi pregătit multe, dar era în direct și mă rog, nu se putea. Am înțeles. Și na, știu că ești oricum Bine. solicitat. Îmi plac surprizele, Biancuta. Da, Bibișor. să cântăm chitara mea. Să cântăm, Bibișor. Bianca Sârbu! Când e zare în zare, văd cerul senin, când de vise și soare, mi-e sufletul plin. Iau chitara sub braț și împreună cu ea, legănată de dor, cântă inima mea. Într-un glas amândoi să cântăm chitara mea. Hai cântați toți cu noi, ce frumoasă-i dragostea. Într-un glas amândoi să cântăm chitara mea. Hai cântați toți cu noi, ce frumoasă-i dragostea. La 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 la. Extraordinar sunteți. La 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 la. Când se aprind burici peste întregul pământ, noaptea-și cântă romanța pe strune de vânt. Iau chitara sub braț și împreună cu ea, legănată de dor, vă cântă Bianca. Într-un glas amândoi să cântăm chitara mea. Hai cântați toți cu noi, ce frumoasă-i dragostea. Într-un glas amândoi să cântăm chitara mea. Hai cântați toți cu noi, ce frumoasă-i dragostea. Într-un glas amândoi
dragostea. Într-un glas amândoi să cântăm chitara mea. Hai cântați toți cu noi, ce frumoasă-i dragostea. Într-un glas amândoi să cântăm chitara mea. Hai cântați toți cu noi, ce frumoasă-i dragostea. Nazari, Nazari, ați chemnat, al iubi Gavari, voi chitarna i-a strunat. Nazari, Nazari, ați chemnat, al iubi Gavari, voi chitarna i-a strunat. Mulțumesc din suflet! Mulțumesc, You Know Dance. Bianca, te rog să iei loc lângă noi.